Apocalipsa, capitolul 6. Am văzut când a deschis mielul prima din cele 7 peceți și am auzit-o pe una din cele 4 ființe spunând cu glas ca de tunet: Vino! Am privit și iată, era un cal alb, iar călărețul său avea un arc și i s-a dat o coroană și a plecat învingător și ca să învingă. Și când a deschis a doua pecete, am auzit a doua ființă spunând: Vino! Și a ieșit un alt cal, roșu ca focul, iar călărețul lui a primit puterea să ia pacea de pe pământ, astfel încât oamenii să se înjunghie unii pe alții. Și i s-a dat o sabie mare. Iar când a deschis al 3-lea sigiliu, am auzit a 3-a ființă spunând: Vino! Am privit și iată, era un cal negru, iar călărețul său avea în mână o balanță. Și am auzit ceva ca un glas în mijlocul ființelor spunând: Măsura de grâu, 1 dinar, iar 3 măsuri de orz, 1 dinar. Însă de ulei și de vin să nu te atingi. Și când a deschis a 4-a pecete, am auzit glasul celei de-a 4-a ființe spunând: Am privit și iată, era un cal vânăt, iar numele călărețului său era Moartea, iar sălașul morților venea cu el în urma sa. Și li s-a dat putere asupra unui sfert din pământ să ucidă cu sabia și foametea și moartea și cu fiarele pământului. Și când a deschis a 5-a pecete, am văzut sub altar sufletele celor înjunghiați din pricina cuvântului lui Dumnezeu și a mărturiei pe care o dăduseră. Și ei au strigat cu glas puternic, spunând: Până când, stăpâne sfinte și adevărate, nu vei face judecată și nu vei răzbuna sângele nostru împotriva locuitorilor pământului? Și i s-a dat fiecăruia dintre ei un veșmânt alb și li s-a spus să se odihnească încă puțin timp, până când se va împlini numărul fraților lor, robi împreună cu ei, care aveau să fie uciși ca și ei. Și am văzut când a deschis a 6-a pecete. A fost un cutremur mare, soarele s-a făcut negru ca un sac de păr, iar luna întreagă s-a făcut ca sânge. Stelele cerului au căzut pe pământ, așa cum un smochin își leapă de smochinele verzi atunci când e scuturat de un vânt puternic. Cerul a dispărut ca un sul care se înfășoară și toți munții și toate insulele s-au mișcat de la locul lor. Împărații pământului, conducătorii cei mari și comandanții de armate, cei bogați și puternici, toți sclavii și toți cei liberi s-au ascuns în peșterile și în stâncile munților, spunând munților și pietrelor: Cădeți peste noi și ascundeți-ne de fața celui care șade pe tron și de mânia mielului, căci a venit ziua cea mare a mâniei lor și cine poate rămâne în picioare?